FCM Târgu Mureș și-a avut avantaj după golurile lui Florin Dan și Robert Ilieș. Astra însă a revenit de două ori după... Vedem acum golul lui Usman în doi, golul de 2-2. Așadar, un final nebun. A egalat la 1 Valerii Căgăman. Iată aici mai întâi execuția fabuloasă a lui Florin Dan din prima repriză. Iar partea secundă a oferit un dramatism incredibil. A fost un thriller cu 4 goluri, cu ocazii imense la ambele părți și cu accidentare extrem de gravă pentru victoraș Astafei. Vedem aici golul de 1-1 marcat de Valerii Căgăman. Apoi FCM a revenit în avantaj după reușita lui Ilieș, însă ajutat și de eroarea lui Silviu Lung Junior la acest șut al lui Bumba. E posibil chiar ca balonul să fi depășit linia porții și să nu fi fost atins de Ilieș și Bumba să fie creditat cu gol la această reușită. Și iată vine golul lui Usman în 2 din minutul 100. Astra obține un punct la Târgu Mureș. FCM Astra se încheie așadar 2-2. Rămâneți pe Digi Sport 1, urmează imediat Fanatic Show și cu Horia Ivanović, invitații săi, la 21 și 30 de minute este Oțelul Galați CFR Cluj. Bogdan Socol vă mulțumește pentru atenție, rămâneți alături de noi, o seară excelentă, la revedere! Bergen Beer, berea fotbalului românesc. La ferestrele Q-Fort dăm